Că mi-arată el cât să mai mă duc. Mi fai vedere tu? Ok. Uitați, nu se închide ușa de asta. Sunt curios dacă le împing eu, stai liniștit, că le împing eu ca lumea. Cum mă radiatorul? Direct pe motor. Nikita Disco Club. Cine vrea, uite-ni. Suni acolo cu poartă de aia de fier ca la pușcărie. Nu intră nici miliția pe ăsta. Și dacă vine cu din alea de spart ușile, nu poate să le spargă. Vedeți cum i-a ieșit ăsta în față. Am văzut că intru, dar s-a băgat. Eu am frânat pentru el. E ok. Uite cum am trecut pe lângă el. Ăsta e primul fel. În loc de ciorbă. Ăștia nu se lasă de COVID nici cum, aia cu mască din aia groasă pe față. Plec din locul ăsta minunat, cum am venit așa și m-am întors așa. Ați văzut pe filmare. Se carica qua. Che cosa si carica? Subito. Vă salut, dragi prieteni, și bine ați venit la un nou vlog pe canalul Viața prin Lume. Așa cum sunteți obișnuiți să vedeți pe acest canal, sunt mereu prin lume, prin Europa, pe drumuri, prin parcări. Și astăzi vă iau cu mine în zona Forlim Popoli, Cezena, zonele astea din Emilia-Romagna către Adriatică. Vă iau să vedem ce o să încarc eu astăzi. Sunt foarte curios ce o să încarc eu astăzi, deoarece am primit doar o adresă. Nu am primit nici măcar numele firmei, am primit doar coordonatele unde trebuie să ajung. Eu când o să ajung acolo, o să bat la poartă și să spun: da, domnilor, vin să încar marfă și știu că încar pentru conto, nu știu ce, GSG, ceva de genul, ceva de numire. Atât. Să vedem dacă domnii de la încărcare știu despre ce e vorba. Și fraților, eu acum ies aici după tangențială, după centura aia, după drumul ăla expres care mergea către sud, nu știu în ce zonă acolo. Și iau aici stânga către Cesena pe Via Emilia. Via Emilia este ca un fel de DN la noi în România. Și uitați că am și intrat pe drumuri de țară prin Italia. Din nou, o să vă promit că mă interesez cum se numesc copaci ăștia, pini, așa. Ei normal le zic pini, dar ăștia verzi, vedeți că îs înalți, un pic curbați la trunchi și au în partea de sus așa verdele ăla, frunzele alea, nu știu cum să le numesc, ramurile alea verzi așa. Bun, fraților, până una alta vreau să mulțumesc tuturor care s-au abonat la acest canal și, dragii mei, am observat că majoritatea care vizionează clipurile mele nu sunt abonați. M-ați face un mare ajutor dacă v-ați abonat, deoarece eu investesc bani în toate clipurile astea care le fac, unul prin internet și în cameră, pot să zic, da, e o investiție. Vreau să schimb și camera pentru că asta nu prea mă satisface și pe lângă asta eu sunt mai mult în roaming cu internet. Am o cartelă de Italia unde plătesc vreo 20 ceva de euro pe lună, dar pe Italia am internet cam nelimitat, dar am vreo 100 de giga la viteze din astea, cum se numesc. Vedeți cum i-a ieșit ăsta în față. Am văzut că intru, dar s-a băgat. Eu am frânat pentru el. Eu n-am nimica când te bagi în fața mea, dar nu mă faci pe mine să frânez destul de tare. Eu acum am frânat destul de tare și de nou trebuie să frânez, dar are noroc că nu mai vine nimeni, că nu mai frânez acum. Dacă vinea cineva din față, iară trebuia să frânez pentru el, că el nu a avut răbdare o secundă să stea în spatele meu, că el trebuia să-mi dea prioritate. În fine, asta e o altă discurs. Și ce vreau să zic, dragii mei, că pentru mine să fac clipurile astea îi un cost suplimentar, adică mie îmi zboară, mie iese bani din buzunar în fiecare lună undeva la 100 de euro, pentru că eu nu lucrez doar pe Italia, eu merg și în Franța. Pe Franța nu am cartelă și dacă ar fi să am cartelă pe Franța, iară un 15-20 de euro în plus, cel puțin. Acum am găsit ceva pe Franța, un eSIM de la Orange cu 50 de euro pe lună și ai vreo, tot așa, vreo 100 de giga. Stai să las trecerea liberă până pleacă domnul, nu vine nimeni? Nu. Deci pe Franța ar fi încă o variantă cu 50 de euro pe lună, așa ai vreo 100 de giga de internet. Na, vedeți, și astea sunt niște costuri în plus care l-aș putea să zic așa, să nu le am, dar na, fiindcă am decis să împărtășesc cu voi acest canal, pe voi nu vă costă nimic, stați acasă, vizionați, mai râdeți, mai vedeți ce se întâmplă pe drumuri, vă relaxați și nu vă costă nimic să apeși pe abonare, să te abonezi la canal sau să dai un like, da? Pentru că făcând așa
YouTube-ul înțelege că vă place aceste clipuri, că de-aia și vizionați, probabil că vă plac, sau mă rog, vă place mai mult, mai puțin, dar atâta timp cât stați și vizionați, înseamnă că vă acompaniază, vă relaxați, vă uitați ca să fiți curioși ce mai prostii mai fac eu, că mai fac câte o prostie și eu, una alta, sau ce prostii mai fac alții pe drumuri, sau cum îi prin zonele astea, cum îți casele pe aici, uitați și casa aia ce frumoasă e acolo, are o livadă mică, nu știu ce copace să ia așa. Și eu stau și vă arăt tot, absolut tot vă arăt. Și pe lângă asta, dacă vreți să deveniți membri ai canalului, o puteți face cu o sumă mică, vă pun clipuri personale. La toți membrii care sunt membri pe canal o să vă pun clipuri doar pentru voi, cu detalii despre viața mea, despre ce mai fac eu, ce nu arat public, înțelegeți? Pentru că fac și clipuri din astea unde nu le arat public, nu vreau să le vadă toată lumea, vreau să le vadă doar cei care sunt membrii canalului. Așa că eu vă mulțumesc pentru bunăvoința voastră, pentru înțelegerea voastră și vă mulțumesc din nou că sunteți aici și vizionat clipurile. Sper să nu vă dezamăgesc. Dacă vedeți că scârți treaba, că nu vă place ceva, îmi lăsați în comentarii. Dacă vreți să mă înjurați, lăsați o înjurătură în comentarii, nu e nicio problemă. Și cam asta e, fraților. Mai am până la încărcare 7 km. E puțin trafic, nu e foarte mare trafic. Și așa că hai să vedem ce mai îi pe zonele astea. Cum mai trăiesc italienii, cum mai trăiesc românii care sunt în Italia. Am văzut mai nou foarte multe McDonald's-uri în Italia, mai de mult, în urmă cu 15 ani, 10 ani nu erau așa multe McDonald's-uri, dar văd că și italienii deja alunecă pe pantai așa ca și americanii, pe fast food-uri. Și na, că deja generațiile, nu vă dați seama că în urmă cu 10-15 ani copiii ăștia, generațiile astea noi de copii erau mici, erau cu părinți, acum au crescut și ei sunt majori, au un job și generațiile astea care le place fast food-ul, le place mâncarea asta rapidă, burgerii ăștia chimicali. Și eu mai mă duc să mai mănânc, într-adevăr, dar cam o dată de 2 ori pe lună, nu mă duc în fiecare săptămână, în fiecare zi sau la 2-3 zile. Cam așa stă treaba, fraților. Uite, cred că aici o să vin eu să mănânc la amiază. Deja e ora 11:30 și uite ce fiad în ăla cu cupă în spate, cu braț în spate, cupă în față, braț în spate. Era fiad în ăla vechi, dar alea sunt foarte bune, dragii mei, pentru că e simplu, nu au senzor, nu au, să rupe ceva, le-a legat cu sârmă și ai plecat mai departe, vorba aia. Cu astea noi ce mai faci? Nu mai faci nimic. Și cam așa stă treaba. Și aici pe stângă iară restaurante, pizzeria. Băi, de aici cred că vai de mine cât e restaurante. Ăsta e un sătuc mic, nici nu știu cum se numește. Ba, se numește Panighina. Panighina se numește satul ăsta. Interesant nume. Hai să vedem, să văd unde fac eu dreapta. Să mă bag pe aici oare? Să mă bag aici? Hai că fac aici dreapta. Aș putea să mă duc și pe aici, pe la giratoriu, fac dreapta, hai să vedem pe aici, că văzui că-s depozite, ceea ce înseamnă că mă pot băga cu tirul. Aici e ceva fabrică destul de mare, nu știu ce face, de încât ce văd, prelucrarea, nu știu, asfalt sau acela, nu știu ce face acolo. Vedem dacă m-am băgat eu bine pe aici. Zonă industrială, vedeți, fiecare sat aici în Italia are zonă industrială amenajată, au firme, au de toate locuri de muncă. Și asta ziceam, fraților, la noi în România încă nu e așa dezvoltată zona rurală cu industrie, mai mult e doar la oraș industria, așa cum bine știți, nu trebuie să vă mai spun eu. Mie mi se pare tare, așa, mi se pare frumos să vii pe aici, până țările astea și să vezi că în orice sat mic mai găsești câte un depozit, câte o fabrică, câte ceva unde să muncești și tu. Chinezi mulți pe aici. Nikita Disco Club. Cine vrea, uite-ni. Suni acolo cu poartă de aia de fier ca la pușcărie. Nu intră nici miliția peste ei și dacă vine cu din alea de spart ușile, nu poate să le spargă. Ați văzut unde ai băgat? Ascuns aici, între firme. Ia să vedem noi aici cum stă treaba. Ce încarc eu? E cam îngust, uite, la milimetru și pe lângă bordura aia. Cred că aici unde stă ăsta cu camion, aici o să încarc și eu. Hai că eu mă parchez aici pe stânga, așa frumos. Și vedem, dar ce să mă parchez? Că aici trebuie să mă întorc și dacă le iau cu spatele, iau mașinile astea că-s parcate aici în rotundă, nu le-a fi tot una. Am. Ce e aici? Hai că acolo trebuie să mă duc. Și fraților, eu acolo trebuie să mă duc în rampa aia cu spatele.
Și trebuie să mă întorc după insulița asta. Este aici în dreapta mea insulița, cum ați văzut, mașinile, uite cum sunt parcate. Eu nu știu cum mai faci, că e foarte îngust aici. Hai să vedem, frec pe careva sau nu frec. Acum mă virez aici un pic, că spatele meu un pic în dreapta, spatele, așa că nu s-a lipit. Mă virez aici să mă depărtez un pic de ăștia cu mașinile. Dar mai întâi de toate, haideți să facem siguranță. Siguranță manuală. E ok. Dacă nu e sigur și nu vezi bine, nu știi cum e în spate, tot timpul trebuie să te verifici, să nu dai, să nu iei după cine e cu remorca, că nu mai vezi. În colțul de stânga nu se mai vede nimic. Și acum la maxim aici, uite cum iese remorca, la maxim în L o fac aici. Uite cum am trecut pe lângă el. Așa. Și acum mai dau în față, pe aici, pe străduța, pe unde am venit. Mai vedem una altă la ăștia pe-n curte, cum îi, ce mai are. Așa, și acum dau cu spatele către rampa aia, în curtea unde am făcut semn că mă bag. Și așa să fac manevrele în siguranță, în locuri înguste. Faci un double check, cum zic americanii, adică verificări de 2 ori. Deci verifici de 2 ori să te asiguri că nu faci pagube, că nu faci prostii. Și ai făcut manevra în siguranță, frate. Chiar dacă e îngust, vedeți ce îngust e ei. Faci totul în siguranță. Acum mă opresc aici să deschid ușile. Și aia a fost. Încărc la rampă. Uite ce e ceva cu mobilă, cu alea, nu știu. Uite ce rampă are aici, ceva chinezării din ăștia, chinezi, negrotei, cine știe, pentru Franța zice că încarc. Nu știu dacă ați observat sau vi-ați dat seama, eu nu știu cum se numește firma asta unde încarc, eu v-am spus de la început că vin la o firmă, nu știu unde e. Ăștia când m-au văzut deja s-au dat seama că cine îs, probabil, le-au spus ăștia dispecerii că trebuie să vin eu să încarc și mi-au zis direct, nimic, bagă-te la rampă. Ați văzut ce rampă are? Aici cred că o să mă încarce manual. Fabrică de mobilă din asta clandestină, nu știu, Dumnezeu. Hai să vedem, că vă arată imediat. Mă opresc aici că nu mă dau mai în spate, că mă tem că îmi sparg acolo tot. Să vină ei să mă dirigeze. Uite cum e tuns ăla. În toate părțile e tuns. Aici cred că la etaj stă ei, patronii, că chinez. Mi fai vedere tu? Ok. Că mi-arată el cât să mai mă duc. Aia a fost. Trebuie să vedem, să-l întreb. Ma che cosa si carica qua? Che cosa si carica? Subito. Subito? Ok. O zis că subito se carica. Subito, frate, mie înseamnă rapid. Dar eu l-am întrebat că ce se încarcă, cosa se carica. O zis că subito. Subito înseamnă repede sau imediat. Asta a înțeles el, vă dați seama cât de bine știe italian. Na, asta e rampa. Uite ce are aici, hai de capul meu ce are. Na, e bun. Hai că vedem noi ce încărc. Dar 100%, astea trebuie să le strâng mai bine că s-au de strâns. 100% mobilier încarc aici, dăm câte să vezi. No, hai că o zi să le curățăți, bă. Bun, hai să le mătur. Per conto GSG. Fraților, eu l-am curățit, le-am pregătit remorca curată, aranjată, scânduri până sus. Numai să vină să mă încarce. Sunt curios cum o să mă încarce manual. Da. 100% o să le pună manual. Am cine știe cât o să dureze aici încărcatul. Mă interesez imediat. Până una altă să strâng și astea cu relele după margini, că văd că s-au destrâns. Dacă încarci pe lateral și așa, să le strâng imediat dacă te le folosești. E bine să fie strânse, că nici prelata nu mai, dacă e vânt, stă mai bine. Nu ți-o suflă vânt, nu ți-o umflă vântul una cu două. Ăștia nu se lasă de COVID nici cum, aia cu mască din aia groasă pe față. Chinez, adică aici tot e chinezării, fraților. Vedeți, casa asta e a lor. Aici în stânga hala asta e a lor. Asta din dreapta e a lor. Aia din fața, aia nu e a lor. Aia nu știu, e ceva service acolo. Din asta te nichigerei, din câte văd. Uite chinezoaia că iară să plimbă pe aici. Asta e șefa. Vedeți cum arată șefii chinezi ăștia. Parcă-s ultimii angajați la noi, așa arată. Dar nici nu mâncă ca să nu consumi bani. Mânc o dată pe lună. Glumesc și eu, fraților.
Dar așa e chinez aici, am văzut foarte mulți chinezi aici în Italia, care au venit cu jamantanele de bani, care au primit și ca subvenții de la statul chinez ca să vină să ocupe, între ghilimele, să ocupe financiar economia Europei. Și în țările astea, cum e Italia, care au fost foarte tare lovite de criză din 2008, au avut succes foarte mare pentru că italienii erau rupți în fund, cum să mai zice. Erau rupți cu baruri, cu firme mici, nu mai aveau bani. Și le vindeau pe cash, ca să nu plătească nici mari taxe după bani. Și veneau chineză cu geamantanul cu cash și le cumpărau întreprinderile, micile afaceri și afacerile medii. Acum dimineața am fost la un bar să beau o cafea, chinez era patronul și adică erau chinezoi, că nu undeva, normal unde vezi chinezoi la bar și la caserie și tot ăla e bar chinezesc, l-au cumpărat de la Italia. Și mai mult de jumătate din barurile din Italia deja sunt cumpărate de chinezi. Acum eu spun așa din propria experiență, cum mă duc eu cu tirul, cu mașina, mă opresc la bar, majoritatea, jumătate aproape sunt chinezi care sunt patroni. Așa aici, asta e fabrică de mobil. Uitați aici, acolo jos sunt alea, lângă tomberanie și-au pus salată și una altă. În IBC-urile alea, în containerele alea. Și-au pus salată, verghețuri, să nu mai cumpere de la piață. Uite, ăsta toată ziua să plimbă și ăsta e ceva șef, dar nu știe nimic italian. L-am întrebat că ce marfă încarc, el a zis că imediat, subito, înseamnă imediat sau repede. În loc să-mi spună ce tip de marfă încarc, că nu știe, nu înțelege nimic. Vedeți, italianul la miază, e ora 12 și 7 minute local, pleacă închis și pleacă. Pleacă la masă, este aici meniul zilei, mă duc și eu, cred că imediat, stai să vedem. Stai să-l întreb pe ăsta. Capo, adesso è pausa? Due lavoro. Mangiare va bene Alle 2 si inizia? Alle 2 torna a caricare? Sì. Ok, grazie. Mă duc și eu să mănânc. Că la ora 2 vine, da? 2 lavora, zice, 2 lavora, atât. Și mi-am dat seama ce vrea să zic. Mă duc că este aici, stai să vedem pe hartă. Am văzut că e cu 15 euro. Hai să vedem ce e acolo, hai că mă duc. Am vrut să mă duc pe acolo pe stradă să înconjor, dar au zis chinezul să mă duc pe aici, pe lângă hala lui, că este loc, pe unde să trec. Este ceva poartă, nu știu, trebuie să vedem. Vedeți aici și închinde hainele. Eu v-am zis că aici stă chinez. Ei unde lucrează, unde are hala, acolo și stă. Și aici stă ei, aici e casa lor. Uitați cum e, ce curat e. Uite cum treabă, are și straturi, are și verghețuri, uitați, salată, de toate. Na. Deci eu ce v-am zis, fraților, chinezi așa trăiesc. De-aia merg pe ieftineală și pe tot, că bine să vin pe aici, pe în spate, de aici e garbă. Aici e restauratul în stânga. Vedeți aici, e numai așa. Pe unde trec eu. Hai să vedem, găsesc ceva gaură pe unde să intru. Până una alta mai vedem ce are ăștia pe aici, pe în spate. Nu-i biciclete, are poartă aici. Aici e poartă. Ai văzut chinezul? E închisă, mă. E închisă, dar mă duc pe aici așa ne fac. Hai să nu rămâne aici agățat. Hai că am trecut. Pe aici am trecut, în gaura asta de câini. Pe aici și trece și ei, că e închepe bine, că are numai 50 de kg, eu am 100. De aici e bun de știu locul ăsta, că vii seara, te-ai băgat aici în curte, te-ai parcat de aici, cred că e privată curtea asta. Asta e că văd eu imediat. Aici m-ar veni și alt șofer și fac pauza, vedeți? Uite ce s-a bușit ăsta. Ai lovit pe careva din spate sau ce ai făcut? 100% și ala din dreapta au dat, sau nu, airbag, o spart parbrizul airbag. Ai lovit bine. Dau jos camera că nu le place ăștia când te vede cu camera, dacă filmezi cu telefonul să vedem cum stă treaba aici. Cum arată aici vara, când e cald, am frig, e februarie. Hai că mă duc înăuntru și vedem. Uite că mi-a adus și meniul, să mă uit la el. Lasagna, fusilli, matriciană. Cam asta e meniul, 14,90 euro. Și dacă vrei numai un fel de mâncare, cu apă și cafea, 9,90 euro. Am venit și la baie până una alta și să vă arăt ceva cum au băile, cum au robineți. Uitați, apeși aici, albastru rece, roșu cald sau amândouă combinată. Așa sunt astăzi băile astea vechi după timpuri din Italia. Și încă ceva, la baie nu are cheie. Dacă vrei să faci treaba mare, o faci la risc sau nu o faci deloc. Asta cred că e o manevră de lor, să nu vii să faci prea multă mizerie sau prea mult deranj. Eu știu care lucra la restaurant și mi-au zis de chestia asta aici în Italia. Le iei cheile ca să nu-și facă treaba cum treaba aici. Bine, poate fi o glumă, dar asta e mai glumină. Mi-am luat pastă din asta cu arabiata, zice, să pun un pic de formaggio din asta. Așa să prinde gust mai bun.
pac. Ăsta e primul fel. În loc de ciorbă. Și ăsta e felul 2, scărnați cu varză gălită și am comandat, eu puteam să iau cu cartofi, dar nu vreau cu cartofi. Și acolo am și un pic de pâine, ulei picantelă și uitați ce suvenir are acolo ăștia. Ceva radio după timpuri, foarte frumos. Am și eu acasă ceva radio de genul, dar e un pic altfel. Fraților, eu am mâncat, a fost un pic cam mult, într-adevăr, dar asta e. Nu mai mânc de sară aproape nimic, poate să rânțuiesc ceva puțin și cam aia e. Mă duc acum la frații mei chinezi să văd ce mai fac pe acolo, colegii la pauză, mos. E numai ora 1. Ia uite cum s-a bușit ăsta, dar bușit-i, mă. Hai de mine, uitați. Cum mă radiatorul, direct pe motor. Airbag-ul ăsta din dreapta o spart parbriz. Na, frumoasă pagubă oricum. Doamne ferește. Colegul cu Scania, ce frumos. Acum, după mâncarea asta, cum mai trec eu pe aici, până strâmtarea asta, Gibraltar. Și pe Balotelli, stă pe telefon Balotelli, ascultă muzică. Oi, ce era și pic. Am cum intru eu pe aici? Ia. Chinezii ei trec, că are 50 de kg cu haine cu hai că am trecut. Și aici are hainele la întins. Le spală la mână că face economie la bani, să trimită la chinezilor în China. Hai să vedem, s-au apucat ăștia de ceva, dar ce s-a apucat? Că numai la ora 2 vin. Oricum se aude în hală că se lucrează, deci nu urmăr să în pauză. Chineză numai ăia care lucrează la ei, africani ăia, marochini. Chineză stă și lucrează non-stop, până la noapte la 12. Na, aici e nimarfa mea, canapele. 100% canapele, nu încărcat nimic. Am multă capsează pe ele. Ni. Vezi cum sunt făcuți? Astea sunt din alea care, tifotoli din alea lungi, care stai întins pe ele. Așa de încât ce să vezi. O pus numai cutia asta aici, pe margine. Trebuie să vedem. Ceva corpuri din astea mai mari, pune. E già iniziato? Bravo! Ma è pesante, caro, è pesante. Quello è pesante. No pesante. No pesante. È grande, così. Questo va in Francia, vero? Hai că bagă ăștia ca furnicile bagă. Mă zis că nu-i greu, că numai volumul de ele. Măcar bine de mine, că mă duc ca vântul până în Franța. Să vedem câte descărcări am. Stați aproape că vă spun imediat după ce termină. Când îmi dă actele, vă spun, am o descărcare, mai multe, pe unde, pe sate, la magazine, unde. O să fie show dacă am mai multe descărcări. Haideți să vedem. Că deja e ora 3 fără 10 și sunt aici de la vreo 11 și 10, 11 și 20, nu mai știu exact. Mă încarcă ei. Hai să vedem cât mai are. Cât mai am? Mai am mult. Hai că bagă ăștia. E quasi finito. Solo un scarico. Bagă ăștia imediat, gata, că la Dau s-a început. La Dau s-a început, e ora 3 fără 10, deci 50 de minute aproape încărcat. O să stă că într-o oră mă încarcă. Chineză când se pune, frate, la lucru, ăștia nu ține cont nici de mamă, nici de tată, nici de nimic. Rupe tot. Dar e ora ajuns să ia așa sus. E aici și doarme, nu le mai treabă lor să meargă acasă, au paturi cât ce vrea. Dar noi nouțe, paturile, numai se încinge, pac, ca cearceaf pune un nylon ca să nu le murdărească și aia e. Așa că are mai mult timp liber. Nu mai pierde timpul pe drum până acasă și înapoi. Aia te duce numai oboseală. Glumesc și eu, fraților, facem și noi o catering. Un pamflet, una altă. Allora posso partire? Ok, grazie, ciao. N-au zis că e gata. Hai să vedem ce-au făcut ăștia aici. Rampa nu ridicat. Ferma carico, astea, unde să le mai... Țai de capul meu. Puoi alzare la ribalta? Ribalta. Finito. No, alzare la ribalta. Va bene, qui va bene. Sì? Ah. No, uite-te cum au încărcat. Eu unde să mai pun asta? Cum mai închid ușa? Uitați, nu se închide ușa de asta.
Sunt curios dacă le împing eu, stai liniștit că le împing eu ca lumea. Să pun asta aici. În altă parte n-am unde să le mai pun. Sau le am acolo, stai așa. Aia a fost, le-am pus acolo sus. Hai că-i dau bătaie. Ori băgat ăștia aici la marfă. Am primit adresa, deci am numai o descărcare la un depozit mare, tip Ikea. Dar nu e Ikea, e ceva logistic. E mai sus de Paris, către Amiens. Am 3 ore 44 de pauză. Hai de capul meu. Cam așa arată. Să vedem dacă se închide ușa asta. Ai văzut cum s-a închis la fix? Fără nicio problemă. Am crezut că nu se închide. Am primit și CMR-ul. Și fraților, asta e, am încărcat, am luat actele, am o descărcare doar. Plec din locul ăsta minunat, cum am venit așa și m-am întors așa. Ați văzut pe filmare. Am mers la milimetru pe lângă ăsta, la milimetru pe lângă ăsta, pe lângă alea după ăsta drum. A fost ok. Și eu îi dau bătaie, fraților, nu mai stau. Că am 1200 și ceva de kilometri până la nord de Paris, către Amiens. Am ce să bag până acolo. Va fi un drum foarte lung, nu știu ce mă așteaptă. Întotdeauna un drum e așa mai palpitant când îl faci, nu știu ce te așteaptă. Uite, și aici pe stânga Madame Jolie și aici pe dreapta, stânga-dreapta, bordele, vedeți? Și aici și aici. Numai zice cu documentul de identitate ai voie, adică numai cu buletinul. Scrie acolo pe ușă. Și așa cum am zis, fraților, drumul e lung. O să trec ori pe Mont Blanc, ori pe Freius. Încă n-am primit detalii despre trecerea în Franța, așa că să le primesc cam în 15-20 de minute. Să știu pe ce tunel trec. Și aia e, fraților. Așa că stați aproape să vedem ce va fi și pe naționalele astea până la autostradă. În orice caz o să mă întorc pe unde am venit, adică mă duc la autostradă tot pe unde am venit. Numai acum e o oră diferită, poate e mai mult trafic, poate vedem ceva interesant. Oricum pe strada asta nu am fost. Îmi place de chinez că au încărcat rapid, deci n-am stat. Am stat numai că au fost în pauză, am venit și eu înainte de masă. De obicei când vii așa pe la 11 și ceva nu prea se apucă de tine, numai dacă ai 2-3 paleți sau dacă știi că până la 12 te încarc. Și aici e restaurantul unde am mâncat, vedeți? Duardi se numește, are și hotel. Și cam așa stă treaba pe aici. Ala vinde burlane pe dreapta. Uite. Aici am văzut pe satele astea, toate casele au cămine din alea pentru grătare. Cam toate au. Și dragii mei, acesta a fost prima parte a vlogului de astăzi. Dacă vi-a plăcut și dacă vreți să susțineți acest canal ca să crească în continuare, nu uitați să vă abonați, să dați un like și până data viitoare eu vă doresc numai bine.